Salutare tuturor! Bine v-am găsit la încă un episod pe acest canal. Avem astăzi un Suzuki Vitara din 2024, la care o să-i facem un pachet de lumini ambientale, universale, că nu există, din păcate, nimic pentru asta, pentru bucăria aceasta. Cam așa arată interiorul în momentul ăsta. Este standard, o să încerc, e o mașină mai greuță, pentru că nu avem trimuri, nu avem nimic, așa că o să văd ce îi pot face. O să fie, într-adevăr, i-am spus și clientului, puțin diferită față-spate, pentru că pe față am un pic de loc, pe spate nu am niciun trim aici, nici măcar un pic de loc, este bucată de plastic, așa că o să vedem cum intrăm aici cu ambientalul, dar ne descurcăm noi, așa că stați aproape, o să vă las câteva videoclipuri pe parcurs, cum mă știți că fac videoclipurile și la final rezultatul. Deci, da, eu mă apuc de muncă, viziune plăcută. Băieții mei, pe cât de simplu, pe atât de complicată. Am scos stream-ul, am venit cu cabluri acolo, am scos și în partea aia, deci nu vine să cred cât de cheap, să zicem așa, au făcut Suzuki mașina asta, pentru că aici jos nici măcar nu au pus plastic, au pus o bucată de material, să vedem unde naiba ne legăm cu pedalierul. Aici e o bucată de plastic, dar asta e toată mai idee. Deci asta e toată bucata de plastic care acoperă și firele de sub. În orice caz, mașina e făcută probabil pentru muncă, pentru alt tip de persoane, așa că nu sunt interesat, dar uite că sunt oameni care și bagă banii să le facă frumoase. Are o navigație, are telescoape puse la capotă, antenuță schimbată să fie cât mai frumoasă, fie îngrijită mașinuța. Și uite că a venit și la ambientale. Am tras firul acolo, o să vin pe partea aceasta. Clientul vrea cât mai original, să zicem așa, adică să nu se observe mai deloc și cred că și în partea asta o să venim pe aici, cu lamela. Și să vedem. După aia ușile, de la uși mi-e un pic frică, pentru că acolo v-am zis, n-avem buzunare, n-avem, bine, buzunare avem, n-avem locașuri cât de cât ok pentru ambientale, pentru că sunt streamurile de așa natură, încât nu există mai degrabă, zis. Streamul acolo n-am nicio șansă să pun ambiental pe el, că e curbat rău. Deci trebuie văzut ce facem. În orice caz, o să vă arăt imediat bordul pornit, testez și eu acolo un panou de siguranță, am găsit o siguranță, să vedem cum se comportă. Și da. Da, băieți, eu m-am apucat de uși, acum fac ușa din dreapta, cele din stânga sunt gata. Cam așa arată ușa desfăcută. Asta e un nylon, colosan, cum se mai spune, ca idee. Și haideți să vă arăt o mică cheie, că n-am mai filmat doar bordul, trebuie să vină și clientul, vrea clientul să... M-a rugat clientul să stea cu mine aici, pentru că nu mai are ulterior cu ce să ajung în pace și i-am zis că, desigur, nu e problemă. Haideți să pornească, să-și face jocul de lumini, acum caută ușile, după cum știți, chiturile mele. Cam atât s-a putut face. Mai ascunse de atâta n-am avut nicio șansă, iar pe spate, din păcate, nu mai seamănă cu fața. Dar totul se vede ok, aparent. Haideți că revenim cu rezultatul final și, da, eu continui aici ce am de făcut. Trebuie să desfac câteva fire, pune siguranță și cam asta e. Continuăm cu ambientalul pe ușile din dreapta și e gata. Bun, băieți, și cam așa a ieșit ambientalul. Avem bandă aici, pe ușă în partea aceasta, buzunarul de aici, inclusiv buzunarul de depozitare, pedalier, am pus până și bucățica aceasta, chiar dacă clientul nu a vrut, de fapt nu a știut de lucrul acesta, ne-a și mușcat puțin mașina, e ok. Avem bandă și în stânga, ușa din față v-am arătat-o, cam așa este în spate, haideți să vă arăt în partea asta mai bine, așa e în spate, un pic diferită, dar se vede interesant efectul, inclusiv pedalier la picioare, așa cum știți. Deci, da, băieți, cam așa a ieșit acest Suzuki. Dacă și voi vreți ambientale, vă aștept la mine, like, share, subscribe și ne vedem la următorul clip. O să vă las și câteva cadre acum la final mai interesante cu mașinuța, să le vedeți mai bine. Și da, v-am pupat, băieți. What we think, we become. Don't wake up. Don't wake up.